24. 24? Atât a fost cu cutie. Bă, nici pe 24 nu le știi fără ajutor. Unde ești, bă? Ieși de acolo. Vrei să sufli și tu un pic? Păi dau suflat de 5 ori până în tăt am aprins. Păi atât de nu mai e sigur. Bă, înțeleg. Dar de fapt știi și așa ce. Un băiat. Domnul Tiri, Cum era să aveți țigările? onoarea să Doar de începeți. cranță. Tor de 3 ori 3. 3 ciocolate, mama. Auzi, mai dă-i un foc acolo. Aprinde o lumânare, mă, să sufle și copilul ăsta acum. Păi aprinde. Tortul nostru, mă. Păi dă-i tortul meu. Tortul nostru în cinstea ta. Tibi mare, aprinde o lumânare să poată sufla și copilul. Aprinde o lumânare să sufle și Mihăița. Dar tu știi să sufli. Ai oi, ai oi. Tortul meu, vezi acum strică. Nu, suflă, suflă, Miță. Lili, dar e bolnav. Suflă, Miță. Nu-i bolnav că eu trecut mai, gata-te. Și uite, scuipă pe tot tot. Așa, mă, bravo, mă. Gata! Bravo, mă. Mă, tu mai cârcotești mult.